Laleaua este simbolul bolii Parkinson. Iar sufletul, cred că vine de la frumusețea și sufletului acestor bolnavi, acestor persoane diagnosticate cu această cumplită maladie. Asociația Sufletul Lalelelor, originară din Botoșani, este dedicată bolnavilor de Parkinson și celor cu alte afecțiuni neurologice degenerative. Pandemia de COVID-19 i-a dus pe acești oameni împreună, astfel că de la o asociație cu activitate preponderent locală, Sufletul Lalelelor a devenit de interes pentru bolnavi din toată țara. La început a fost local, a fost pe județul Botoșani, apoi a venit pandemia, ne-am repliat și am început activitățile pe Zoom. Începând aceste activități pe Zoom, ne-am adunat din toată țara. Cea mai vârstnică persoană care intră pe Zoom, vreau să vă spun că are 74 de ani. O lună de zile ne-am chinuit să învățăm Zoom-ul, iar acum suntem profesori, putem preda mai departe. Școala de vară intitulată Normalitatea din viața mea este la a doua ediție. Prima a fost organizată anul trecut la Satova, iar anul acesta în Comuna Frumosu, ambele din județul Suceava. Pentru participanți au fost organizate cursuri și activități diverse: nutriție, kinetoterapie, tai chi, dezvoltare personală, grup psihoterapeutic, cunoaștere și înțelegere, legislație specifică. Pe lângă activitățile realizate în școala de vară alături de specialiști, voluntari, colaboratori ai asociației, bolnavii pot participa zilnic la activitățile asociației Sufletul Lalelelor. Pe site-ul nostru puteți găsi și link-urile și programul. La fiecare început de lună noi ne facem programul cunoscut, îl afișăm. Lunea la ora 8 seara avem grup psihoterapeutic, marțea din două în două săptămâni un grup de dezvoltare personală, cunoaște-te mai bine. Joia avem întâlnirea cu doamna Rodica Albu, întâlnirea de tai chi și qigong, iar vinerea avem kinetoterapie. În afară de aceste activități, în fiecare dimineață, la 9:30, membrii asociației, beneficiarii, se întâlnesc și fac înviorarea de dimineață între ei. În plus, oricine dorește să cunoască misterele domnului Parkinson poate apela asociația pentru a primi gratuit cartea publicată cu acest scop. Misterele domnului Parkinson cuprinde sfaturi pentru persoanele diagnosticate cu boala Parkinson, sfaturi de la specialiști, de la medici și povești de viață ale persoanelor diagnosticate cu boala Parkinson. Am vrut ca să scoatem această carte pentru că nu toată lumea de pe teritoriul României are acces la internet, are acces la informație. Și așa am scos cartea și mi-aș dori din suflet ca această carte să ajungă în toate casele unde este nevoie, să fiu contactată, iar eu o trimit negreșit, fără întârziere.